Sămânța de morcov. O poveste de Ruth Kraus, ilustrată de Crockett Johnson. Un băiețel a sădit în pământ o sămânță de morcov. Mama i-a zis: "Tare, mă tem că n-o să răsară nimic." Tata i-a zis: "Tare, mă tem că n-o să răsară nimic." Până și fratele lui mai mare i-a zis: "N-o să răsară." Zi de zi, băiețelul a privit de buruieni peticul de pământ unde plantase sămânța și l-a stropit cu apă. Dar de răsărit, nimic nu răsărea. Nimic nu răsărea. Toți îi spuneau necontenit că nu o să răsară nimic. Dar el tot plivea zi de zi buruienile și stropea cu apă. Și iată că, într-o bună zi, undita mai morcovul a țâșnit din pământ, întocmai cum a știut băiețelul că se va întâmpla de la bun început. Sfârșit.